Eu iubesc România pentru că este casa mea și e una dintre țările cu creștinism ortodox. Eu iubesc România pentru că are porturi frumoase, mâncarea este bună, oamenii sunt ospitalieri și mai iubesc că avem o țară ortodoxă și că avem sfinți români ortodoxi. Iubesc România pentru că aici m-am născut, pentru că este o țară frumoasă. Eu iubesc România pentru că este o țară foarte frumoasă, are foarte multe orașe, mâncarurile tradiționale sunt foarte bune, portul popular este foarte frumos, există foarte multe feluri de mâncare tradițională, de port popular. În această țară au trăit mulți eroi care au luptat pentru țara noastră. Mie îmi place foarte mult că trăiesc pe această țară și vreau să trăiesc pentru totdeauna pe această țară. Iubesc România fiindcă este un castel în Transilvania și fiindcă sunt român și atât. Eu iubesc România pentru că Sfântul Andrei a făcut-o creștină și pentru că Marea Neagră din România este foarte frumoasă. Eu iubesc România pentru că este țara în care eu m-am născut, pentru că cum s-au unit cele trei țări, pentru că avem sfinți, pentru că avem în țara noastră creștini și iubesc țara românească. Eu iubesc România pentru că este o țară frumoasă și pentru că oamenii din ea sunt buni cu noi toți. Și de aia le mulțumesc foarte mult și vreau și ei să se roage pentru cei care sunt răi, să-i învețe să fie buni. Iubesc România dacă am născut eu. Iubesc România pentru că m-am născut acolo și stau acolo tot timpul. Nu să, dacă mama cu tata, tot timpul o să mă duce undeva unde-i tot Aradul Nou, nu mă duce altundeva decât în Aradul Nou. Eu iubesc România pentru că este foarte iubitoare și are foarte mulți prieteni. Și este foarte frumoasă pentru că ne distrăm pe aici, pe la România și e foarte fain.